Ce nivel de cultură trebuie să aibă un recrut pentru a deveni un inginer constructor? O întrebare foarte bună. Consider că are nevoie de un nivel de cultură foarte mare, chiar unul dintre cele mai mari dintre meseriile tehnice și chiar din majoritatea celor umaniste. Cum se calculează o clădire? Păi, foarte simplu. În primul rând se estimează greutatea proprie a acesteia, apoi se estimează caracteristicile mecanice ale acesteia, dar proiectantul știe foarte bine că între valorile considerate în proiect și cele obținute prin execuție pot fi diferențe uneori chiar destul de mari. Cu excepția medicinei, nu cred că mai există vreo altă meserie care să lucreze cu atât de multe incertitudini, dar să aibă rezultate concrete și mai ales sigure. Un inginer constructor trebuie să știe în primul rând limba maternă la perfecție și măcar 2-3 limbi străine, apoi matematică, fizică, chimie, biologie, anatomie, fiziologie, sociologie, artă de toate felurile, istorie, filozofie, muzică, aproape tot și sunt argumente pentru fiecare dintre domeniile enumerate pe care se vor lovi, dacă nu zilnic, cel puțin cu ocazia fiecărei lucrări pe care o vor executa. Ce poate face un absolvent al facultății de construcții? Păi cam de toate, încă n-am întâlnit absolvenții acestei facultăți care să fie șomeri. Ba mai mult, rata de angajare a acestora este chiar foarte mare. Și acum vom prezenta câteva avantaje și dezavantaje ale meseriei de inginer constructor. În primul rând, oferă posibilitatea de a fi creativ. Am nevoie de diverse fire de oțel de dimensiuni diferite, tangente cu suprafața pământului pe care vom construi și aici avem nevoie de anumite bare de între 200 și 250 de metri. Hai să o facem! De asemenea, oferă satisfacții profesionale mari, rodul muncii fiind evident și dăinuind în timp. Un dezavantaj ar fi acela că deseori stai peste program. Uf, ce-aș pleca. Sunt conștiința ta, mai e de lucru. Un alt dezavantaj ar fi că uneori este nevoit să lucreze cu persoane cu o educație precară. Bă, ți-ai luat casca de protecție! Da, șeful, da, cum să nu? În concluzie, merită să fii inginer constructor doar pentru simplul fapt că a lucra din greu sau a lucra deștept sunt două lucruri total diferite. Alegerea este în mâna noastră.